Socoteală au făcut ei pentru a îi contoriza. Da? Hai să vedem. Exact, deocamdată este momentul Picasso, cum îi face lui Iurghi să spună, să vedem în ce stare se află. Dacă va desena o față încruntată, înseamnă că nu îi prea place victorianului. Dacă va fi o față zâmbitoare, înseamnă că este în toane bune. Indiferent cum este aici, printre noi, cine va încânta cu evoluțiile. Are cum să fie în toane rele, că e o zi extraordinară și un public minunat care sunt sigur că va primi un smiley face. Nu aceeași părere o are și lotul național de acrobație în emisiune în toane bune. Atenție, acum este gura acestei figuri, este Happy Face, este în toane bune! Ți-am zis, vă rog să-l aplaudați! Chiar a zâmbit șpregărește, așa colțul gurii, dacă ne uităm, așa pe o parte. Da, și vezi că are și natura completă, văd că are dinții din față sunt somți. Și acum, haideți să vedem, urmează cel mai important moment din toată evoluția, este una dintre secvențele unice, chiar unice din lumea acrobatică, trecând pe lângă recordurile, lângă trece, pot să scoate pe sub toate podurile din Vilnius și Kaunas, la verticală, undeva acolo sus, Iurghi se pregătește la 1100 de metri să se lanseze. Pe fundarul, bineînțeles, al comutului motoarelor Suhoiului 27. Da, este o încurunare a bucuriei pentru zilele Suhoi. Poate Suhoi ar fi mândru în această după-amiază. Atenție la Iurghi! Se pregătește în acest moment. Se pregătește pentru buca superioară. Palierul. Și acum! În coborâre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 21 jumate! Bravo, Iurghi! 21 și jumătate de tonuri în coborâre! După care intră fără niciun fel de apăsare în evoluțiile derapate. Iată stănelice. Balonier complet către fața stângă, man și înclinată în dreapta, iar motorul efectuează scuplu, adică se menține la orizontală. Scorul din coborâre. Fenomenal. 64 de ani. Iurghi Scaidis. 64 de ani, viteza 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și pe dur în sfârșit. 11